aflăm în Valea Pârâului Secu, mai sus de mănăstirea Sihăstria și urcăm spre schitul Poiana lui Ioan, subordonat mănăstirii. Drumul nemodernizat, lung de 3 km de la mănăstire la schit, străbate un peisaj superb. Se numește și Valea Sihaștrilor, cu referire la pusnicii care s-au nevoit în aceste locuri cu secole în urmă. Poate fi și un drum al pelerinilor, fiind marcat de un șir de troițe purtând și numele de Drumul Sfintei Cruci. Ultimele două troițe sunt la intrarea în incinta schitului și pe altarul bisericii. La început mergem în lungul Pârâului Secu și apoi urcăm în versant prin păduri de fagi. În curând ajungem în Poiana lui Ioan, care poartă numele vestitului pusnic care a trăit aici. La intrarea în incinta schitului, prin poarta de lemn, vedem turnul Cloponiță și biserica schitului, construcții recente. Lângă noi se găsește probabil penultima troiță a drumului Sfintei Cruci. Din incinta schitului, în sens invers, revedem poarta de intrare și apoi se deschide panorama acestei poieni însorite din munții Stânișoarei. Ieroschimonahul Ioan s-a nevoit aici în singurătate în cea de-a doua jumătate a secolului XV. Revedem nou ansamblu monahal constituit din turnul Cloponiță, biserica din lemn, iar în spate două clădiri multifuncționale. Spre bătrânețe, pusnicul Ioan a adunat în jurul său câțiva ucenici, înființând o mică sihăstrie. Nu se știe cât a dăinuit această sihăstrie, dar cel puțin până în secolul XVI, când numele locului, al cuviosului Ioan, apare în câteva hotarnice domnești. În acest context, nici nu este de mirare că ieroschimonahul Paisie Olaru, 1897-1990, cunoscut duhovnic al mănăstirii Sihăstria, canonizat în 2025, a dorit înființarea aici a unui schit, înfingând o cruce care să marcheze locul. Din partea de sus, dinspre nord, revedem Poiana lui Ioan cu al său ansamblu monahal. Visul Sfântului Paisie a început să prindă viață în 1993, când a fost sfințit locul, iar în perioada 1995-2000 s-a construit biserica, o bijuterie de lemn. Alăturat bisericii s-au construit un turn Cloponiță și două corpuri de clădiri, servind drept chilii, trapeză, arhondaric. Conform Pisaniei, biserica, turnul Cloponiță și chiliile au fost construite în perioada 1994-2009. Biserica a fost sfințită pe 8 septembrie 2009 de un sobor de preoți condus de Preafericitul Părinte Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, cu hramul în Înălțarea Sfintei Cruci, prăznuit pe 14 septembrie. Remarcăm forma zveltă a bisericii cu un tur treflat cu turlă deasupra naosului. Intrăm în biserică prin micul pridvor. Suntem în dimineața unei zile de duminică, iar slujba, Sfânta Liturghie, este în desfășurare. Pe măsuța din stânga vedem coliva și alte prinosuri care își vor avea rolul puțin mai târziu. Deasupra ușii este Pisania amintită. Prin ușa frumos sculptată intrăm în pronaos. La slujba Sfintei Liturghii participă mai mulți credincioși, ajunși aici cu oarecare efort și poate găsind acest loc retras ca fiind mai încărcat de harul lui Dumnezeu. Pronaosul este aproape unit cu naosul, fiind separat de acesta prin două coloane laterale înguste care sprijină o arcadă. Fondul sonor este autentic. După terminarea Sfintei Liturghii, putem admira, fără a deranja, interiorul bisericii. Pe peretele stâng al pronaosului ne-a atras atenția alăturarea celor două paraschive. În stânga Sfânta Mucenică Paraschevii, din Roma, secolul II, iar în dreapta Sfânta Cuvioasă Paraschiva, secolul X, ocrotitoarea Moldovei. Din pridvorul bisericii răsună veșnica pomenire, slujba de pomenire a răposaților unei familii, urmată de sfințirea și oferirea prinosurilor văzute pe masă.